Bine am găsit lume la al 9-lea episod, partea a doua. Hai să mâncăm ceva. Că văd că n-am mâncat. Ok. Hai să mergem. În episodul trecut ne-am luat ceva de aer și ne vom plimba pe aici. Nu văd niciun monstru, nimic. E puțin presant. Vreau aici eu ceva frumosel. Adică, dacă pun un bloc de diamond, nu se mai poate sparge nimic aici, nu? Doar eu. Așa că... Mă, n-am diamond să... Oare cum aș face eu o mină? Cum aș face eu o mină repede, repejor? Repede, repejor. Hai să începem să minăm. Nu suntem plănești. Nu! Dar vreau să minezi. Nu voi humine. Da, băi. Vom da pe dificultate mai mică. Cea mai mică dificultate. De monstri care mi-e frică. Fac eu am de aer în zi, mi-e frică. Odată chiar mi-e frică. Fac eu lume. Dar să-mi arătă și viața. Nu băgați în seamă ce dificultate am eu. Și nu băgați în seamă hack-ul care l-am folosit. Dar nu găseam iron. Pula mea. Nu puteam nici eu să iau niște iron. Dar hai. Voi face eu repejor niște de crafting, niște găleci, că vom face portalul spre net. Îmi trebuie niște lavă, repejor, facem o gropiță și facem lăvuță. Îmi trebuie repejor, ceva de pe această chestie. De asta noi vom intra și ne vom lua niște repejor, niște din asta. Ne vom lua 5. Și repejor ne vom lua și niște lavă. 5. Și lava va sta aici. Și asta aici. Hai să începem. Prima dată ne trebuie ceva sub stil. Adică o vom face aici. Tum. Aici ne trebuie mult mai multe chestii din astea. Cam atâta. Că vom face ceva mare noi aici. Nu ceva mic. Așa că noi de asta ne grăbim pentru că această chestie ne va ajuta extrem de mult. Când vreau eu să iau lavă, cum sparg eu pe asta? E așa. Voi pune foarte sus lava, înseamnă. Dacă tot fac așa, ok. Și cu găletușele care le am făcut lavă. Aceasta, stai că nu iau nimic a foc pe aici. Un pic că ploaia mă deranjează ea pe mine. Da. Și vom pune undeva pe aici niște apă. Aici, pe undeva ne vom pune niște apă. Adânc.
Cam din așa. Dar vom pune din asta. Așa, să ținem așa în spirală. Și o să eu repejor. De aici niște apă, că n-avem de unde să facem fel de apă altfel. Apă. Vom pune noi așa, așa, așa. Așa. Și ne va ieși. Tăm, tăm, tăm. De asta vom ține noi aici așa, vom pune un bloc ca să ne urcăm. Vom lua iar niște găleți. Da. Foarte bine. Voi pune puțin o parte. Am revenit. Să mai punem noi pe aici apa noastră. Eu trebuie să fac treabă pe aici. Voi mai juca off-camera, cred. Cam atât a fost pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Dănuț, vă zic pa, pa!